Boxul și pescuitul au foarte multe lucruri în comun. Ne-a demonstrat un campion național la box la categoria grea, care a intrat în ring împotriva numai puțin celebrului șalău de Walter. Urmează partida profesionistă cu Bățun Baltră, arbitrată de pescarul nostru de serviciu, Georgian. Bun găsit la rubrica noastră! După actor, codruț, după cântăreață, Cristina, vine rândul sportului. Sunt alături de Marius Marcu, campion, fost campion al categoriei grele la box. Vedeți, suntem boxeri astăzi. Ai participat la campionate mondiale, nu mai stăm să enumerăm, că stăm astăzi, ești din garda veche de boxeri buni. Astăzi mergem să batem pe... o știucă și un șalău. Să le rupem capetele, să-i facem knockout. Să mergem, să luptăm. Ei, după mai multe zile de fric și ploaie, astăzi sunt semne că soarele va pune stăpânire pe lac. Ne uităm la lansetele de crap și mai aflăm că există în grupul nostru și al doilea Marcu Marius. Să vă... Marius Marcu, cel mic. Cel doi. Să zicem Olteanu. Olteanu. Așa. Ne pregătim de plecare și încercăm să aflăm câteva amănunte despre bălțile de la Walter Mărăcineanu, nu eroul războiului de independență, ci al salbei de patru lacuri din localitate. O fi pescuit aici eroul? Dar de la cine credeți că aflăm aceste amănunte? De la Cristi, un om a cărui pasiune pentru pescuit a devenit nu un hobby, ci o obsesie. Cât dulciu de apă aveți? Pe balta aceasta avem 21 de hectare, următoarele bălți au respectiv 12, 8 hectare și ultima 7 hectare. Cam ce pește există aici? Deci avem toate speciile de pește de apă dulce, aproape toate, specii pentru pescuit sportiv, crab, caras, plătică, teno și șalău, știu că... O luăm ușor la pumni, pardon, la palme, barca. Sau mai degrabă, vâslele. Și trecem în colțul roșu, unde, încordat, Marius se pregătește de prima rundă de pescuit. Treci pe altă culoare. Știu că nu pot să vorbesc, uite de ce, să arătăm așa telespectatorilor. Are firul în gură. Mai schimbăm culoarele. În colțul albastru, șalăul, care stă în gardă sub duciul apei, încercând din iscai scheme de luptă ascunsă. Am agățat ceva. Primul uppercut al lui Marcu și primul shallow. Te tragi în barcă sau ți-l iau cu gripul? Așa da. Așa da. A venit și primul. Pe ziua de astăzi, să sperăm că o să mai prindem. Mai avem parte de câteva eschive din partea dințosului, lăsate cu solzi în jig și directa de dreapta își face efectul knockout. În repriza a doua, șalăul este în barcă. Da, încă unul. Unde ești, mă? Uite-l. Ia uite-l pe șali. Ia să-l luăm, să-l scoatem. Să-l aducem aici. Așa, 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 așa. Uite, ăsta n-a mai folosit gripul. Opa, stai așa în picioare. Uite, bun la ambele sporturi, și la box și la șalău. Mergem la mal, aflăm că Marcu 2 a luat un crab și suntem gata de final. Dar în timp ce pregăteam camera, Marcu 1 prinde un crab frumos de Walter. De, ăsta da noroc. Noroc? Nu cred. Este o finalizare frumoasă a unei zile de vis, în care soarele a strălucit all inclusiv, iar termometrul a arătat adevărata față a verii. Am avut parte de adversari redutabili, șalăi și crab, care nu s-au dat ușor bătuți, sau, ca să rămânem în termeni pugilistici, nu s-au lăsat doborâți de lansetele noastre. Cam atâta pentru astăzi, am ieșit în natură, ne-am și bronzat pentru prima oară pe anul ăsta. Încă aici văd că se mai lucrează la crab, pentru că băieții vor sta și la noapte să pescuiască. A fost o zi excelentă, frumoasă, s-a prins și pește. Pentru știrile Focus, Georgian.